rățuște. Unde-i mama? Unde-i mama? Aici? Aici sunt. Unde-i mama? Bou! Aici, uite aici. Ia uite. Așa. Asta e mama, uite, mama stă pe ouă. Da? Nu înțeleg nimica. Mama e aici, după cameră. Nu înțeleg ce vorbi. Mama. Ștefan, unde-i tata? Unde-i tati? Unde-i tata? Tata. Tata. Unde-i tata? Unde-i tata, mama? Zi, noapte face tata așa scurțântări. Așa face tati. Da? Ștefan, unde-i păpușa? Unde-i păpușa? Unde-i păpușa? Hai. Hai la rând. La Dic, unde-i Dic?